zombie apocalypse. Brawl Stars, dar dacă echipa adversă înscrie la Basket Brawl, videoclipul se termină. Acesta este challenge-ul spus de Raluca Alexandra. Mulțumesc foarte mult pentru comentariul tău. Astăzi vom face challenge-ul spus de tine. Iar înainte ca episodul nostru să înceapă, nu uitați de butonul de like, deoarece mă ajută foarte, foarte mult. Vă mulțumesc foarte mult pentru cele 34 de like-uri strânse la videoclipul anterior. Share ca să faceți și noi cât mai mulți abonați dacă vreți să ajutați că nu o să urce mai departe. Follow pe Instagram dacă doriți să mă contactați, @robitsu_, aveți în descriere Instagram-ul. Să vă de Discord, aveți link în descriere dacă doriți să vă alăturați. La fel și grup de Facebook, aveți link în descriere. Și, foarte important, nu uitați un comentariu cu ce challenge să mai facem, dacă doriți să continuăm seria. Cel mai important lucru, deci, hai să vedem și noi, hai să luăm un Stu, pentru că Stu este un foarte bun brawler la Basket Brawl, după părerea mea, adică dacă știi să joci cu el, rupi la Basket Brawl. Deci, hai să vedem, Doamne ajută să nu înscrie băieții. Ah, și doar ca idee, dacă o să ziceți cumva, dacă am înscris, dacă am mai făcut challenge-ul ăsta, ei bine, nu, pentru că era Brawl Stars, dar dacă am înscriu la Volley Brawl, dacă echipa adversă înscrie la Volley Brawl, nu la Basket Brawl. Deci e diferență, băieți. Ok, deci la cât de nableți sunt ai mei, posibil să înscrie. Bă, nu cred. Eram aproape, bro. Yo. Oh, nu, o să-mi scrie ăștia. Nu e bine. Dă mingea aia. Am încercat, eram aproape. Dacă aveam timp să dau și super, eu cred posibil să fi fost coș. Da, am scris Panini. She's out for my...